Merlin și Arthur. A fost odată un magician bătrân pe nume Merlin, care trăia într-un turn al unei vechi cetăți. Pentru că întotdeauna îi dădea cele mai bune sfaturi, regele Angliei se consulta adesea cu el. Fiind îndrăgostit de o încântătoare fată, acesta merse într-o zi la Merlin. Îți voi da tot ce vrei tu, dacă mă vei ajuta să mă căsătoresc cu prea frumoasa Igraine. Fără să stea prea mult pe gânduri, Merlin îi spuse: Bine, îmi vei da atunci când se va naște primul tău fiu. Va crește în grija mea și într-o zi va înfăptui lucruri mărețe. Merlin făcu apoi una din vestitele sale vrăji. În scurtă vreme, regele se căsători cu frumoasa Igraine. Când se născu micul prinț, magicianul se duse la castelul regelui și, așa cum le fusese înțelegerea, îl luă pe băiețel cu el. Te vei numi Arthur, îi spuse Merlin micuțului, ținându-l în brațe. Vei fi un om înțelept și drept, iar într-o zi vei deveni un rege mare și viteaz. Merlin îl încredință pe Arthur prietenului său de viață, Sir Hector, care avea și el un băiat pe nume Kay. Îndată ce copilul fu în stare să înțeleagă, magicianul începu să meargă zi de zi la el pentru a-l învăța tot ce trebuie să știe un rege. Însă Arthur nu era prea încântat de lecțiile lui Merlin. Prefera să se joace cu cheii și să învețe a mânui sabia și lancea. Vreau să devin un cavaler neînfricat, precum Sir Hector, îi spunea adesea băiatul maestrului său. Deocamdată, mă mulțumesc să fiu scutierului Kay și să-l însoțesc la turniruri. Veni și ziua marelui turnir de anul nou, unde urma să participe și tânărul Kay, însoțit de Sir Hector, Arthur și bătrânul Merlin. Când sosi momentul să-și pună zalele, Kay întrebă: Unde mi-ai pus sabia? Că nu o văd pe aici. Vai de mine, mi-e teamă că am uitat-o la Han, răspunse Arthur speriat. Ești un neghiob, urlă Kay. Fugi și adu-mi o iute. Arthur alergă până la Han, dar îl găsi închis. Acum ce mă fac? Se întreba el, cuprins de disperare. Uitându-se în jur, observă în piața din fața hanului o piatră ciudată, asemenea unei nicovale, cu o sabie înfiptă în mijlocul ei. Arthur nu avea de unde să știe, dar sabia era încastrată acolo de mulți ani, mai exact de când murise regele și Anglia rămase fără conducător. Arthur încercă să o smulgă și, ca prin farmec, lama ieși din piatră dintr-o dată. Încântat, băiatul alergă într-un suflet la cavalerii care l-așteptau nerăbdători. Când văzu sabia, Sir Hector se albi la față și strigă uimit: Dar asta este Excalibur, sabia din piatră! Nu-mi vine să cred că tu ai reușit să o scoți de acolo! Sute de cavaleri au încercat an la rând, fără succes. Arthur, în graba sa de a găsi o sabie, nu apucase să citească ce era gravat pe piatră. Cel care va fi capabil să scoată din piatră această sabie va fi noul rege al Angliei. Fugi și pun-o repede la loc și nu mai povesti nimănui isprava ta, îi spuse Sir Hector. Voi găsi eu altă sabie pentru Kay. Merlin văzuse și înțelesese totul și părea foarte mulțumit. Vom vedea ce va mai fi, murmura el, râzând pe sub mustață. Marele turnir s-a încheiat. Seara,
Învingătorii și învinși s-au adunat în piața hanului pentru a petrece. Ca în fiecare an, mulți cavaleri au încercat să scoată sabia din piatră, dar nu au reușit nici măcar să o clintească. Lăsați-l și pe acest băiat să încerce, zise Merlin, prezentându-l pe Artur mulțimii. Cavalerii izbucniră în râs. Micuțul acesta e atât de slab că obosește doar stând în picioare. Cu toate astea, el va scoate sabia din piatră, strigă cineva din mulțime în bășcălie. Artur nu se lăsă deloc intimidat. Se apropie de piatră, apucă hotărât sabia de mâner și trase. Înconjurată de o aură magică, scânteietoare, sabia ieși puțin câte puțin și în final străluci orbitor în mâinile micului scutier. Toți cei prezenți căzură în genunchi în fața lui Artur, murmurând: Dumnezeule, iată-l pe noul nostru rege! Ura! Ura! Trăiască regele Artur! Chiar a doua zi, în Marea Catedrală, arhiepiscopul îl încoronă pe Artur rege al Angliei. La ceremonie erau prezenți toți cavalerii, în frunte cu Sir Hector și fiul său Kay. Desigur, nu putea să lipsească bătrânul magician Merlin, care, astfel, își văzu împlinită profeția făcută cu ani în urmă. Artur a fost un rege drept, înțelept și viteaz, care le-a asigurat supușilor săi o viață lipsită de griji, trăită în pace și prosperitate.